Campion mondial și european în proba de canoe simplu 1000 de metri, Cătălin Chirilă este unul dintre sportivii în care se oglindesc perfect o mare parte din valorile clubului Steaua București. Tenacitate, valoare, muncă, ambiție, sacrificiu și devotament. Azi, 7 iunie, în ziua în care clubul Steaua București împlinește 76 de ani de existență, Steaua TV vi-l prezintă într-un interviu exclusiv pe omul și pe sportivul Cătălin Chirilă. Omul Cătălin Chirilă ne vorbește despre copilăria sa, despre locul preferat, despre mâncarea pe care o adoră, dar și despre motivul pentru care a plâns în urmă cu 4 ani. Care sunt valorile omului Cătălin Chirilă? Mă consider un om, un sportiv ambițios și muncitor. Cred că acestea sunt cele două valori care m-au și ajutat să ajung pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. Ești un om credincios? Sunt un om credincios. Mi-aduc aminte în copilărie, am fost educat în această direcție, mergeam cu bunica foarte des la biserică și am crescut oarecum în curtea bisericii. Cântam în corul bisericii chiar și acum, de câte ori ajung la Sarichioi, merg la Biserica Sfântul Vasile cel Mare din sat și cânt în corul bisericii. Am fost băiat de altar, cum se spune, ajutor de preot și educația, cum spuneam, în această direcție a dus. Și la noi în sat, aș putea spune, în Sarichioi, toți rușii lipoveni sunt credincioși și mereu au vorba că fără Dumnezeu practic nu poți face nimic. Dacă ai putea schimba o calitate la tine, care ar fi aceasta? De multe ori am spus că sunt mult prea hazardat, poate în direcția în care mă dedic prea mult. S-au întâmplat foarte multe accidentări de-a lungul carierei și acele accidentări au apărut din cauza greșitei manageriere a muncii, să spunem, în sală. Spre exemplu, am avut o problemă medicală, a fost o hernie de disc care a apărut din cauza că am fost ambițios și orgolios față de antrenori și le-am spus că pot ridica mai mult decât era cazul în acea perioadă. Mi-au spus că nu este chiar așa, dar m-am convins abia după ce a apărut problema medicală. Ce iubești cel mai mult la tine? Iubesc că sunt sincer. Multă lume poate nu mă agrează pentru acest fapt, pentru această calitate, pentru că o consider a fi calitate. Îmi place să spun lucrurilor pe nume. Cum a fost copilăria ta? A fost destul de năstrușnică. Eram un băiat destul de problematic, așa să spunem, și la școală și la joacă. Făceam tot felul de problemuțe, între ghilimele. Mereu se isca câte o ceartă pe unde mă aflam eu. Dar lăsând partea de stradă, de copilărie în sine, pot spune că a fost o copilărie frumoasă. Când mi-aduc aminte de mersul la biserică, practic asta mi-a ocupat foarte mult timp din copilărie și este o parte foarte frumoasă, foarte plăcută. L-a educat pe Cătălin de acum. Ce visai să devii când erai copil? Eu vin dintr-o familie modestă și, să fiu sincer, nu-mi găseam model. Poate unii copii își găsesc ca prime modele părinții. Eu nu am avut această oportunitate și aș putea spune, poate nu mi-am permis să visez la ceva. Trăiam pur și simplu momentul, trăiam copilăria și abia când am ajuns la sport, am ajuns la Tulcea, am început să practic sportul canoe, am început să visez, am început să visez la a deveni campion. Dacă ai putea locui oriunde în lume, ce loc ai alege? Chiar dacă m-au fascinat foarte multe locuri de pe afară, acasă mă simt cel mai confortabil, cel mai bine. Acasă pot merge la pescuit, acasă mă pregătesc în canoe aici pe Snagov. Acasă e foarte, foarte, un loc foarte, foarte plăcut pentru mine. Care sunt pasiunile tale? Cred că am o singură pasiune, încă n-am descoperit altele, este vorba despre pescuitul sportiv. A apărut odată cu pandemia, nu aveam ce face și trebuia să ies cumva din casă cu un motiv și am început să merg ușor la pescuit. Asta și datorită cercului meu de prieteni, care toți, aș putea spune toți și cred că nu greșesc, sunt pescari, au pescuit cel puțin o dată. Și mi-au reamintit cum eram în copilărie, când mergeam pe malul lacului Razelm și pescuiam după niște peștișori numiți guvizi.
Prietenii mei spun că ei m-au învățat să pescuiesc. Eu de multe ori am contrazis și le-am spus că nu este adevărat. Eu pescuiesc de când imediat m-am născut, am crescut și am început să merg pe malul lacului după pește. Mâncarea preferată pe care nu ai refuzat-o niciodată este? Mâncarea mea preferată la ora actuală, pentru că s-au schimbat, credem, în lungul timpului, de la peștele prăjit, de la carasul prăjit, să subliniem și specia de pește, pentru că este foarte, foarte dulce carnea acestei specii. Acum sunt topit când gust supa de găluște, supa de pui cu găluște, este o delicatese pentru mine. Dacă cineva ți-ar putea îndeplini trei dorințe, care ar fi acestea? Mi-aș dori să comprim toate cele trei dorințe într-una singură și aceea este să rămân sănătos. Ai plâns vreodată? Și dacă da, de ce? Am plâns de emoții după cursele câștigate, nu odată s-a întâmplat acest lucru. Am plâns de durere, de supărare, de fiecare dată se întâmplă când pierd pe cineva drag. Ultima dată când am pierdut-o pe bunica mea a fost în anul 2019, chiar în ziua în care am făcut și o selecție aici la lot pentru a merge mai departe la competițiile internaționale și între curse am avut niște reprize de plâns care cred că m-au întărit. Ce calități te atrag la o fată? Cred că principala calitate, și de acolo pleacă absolut toate, să fie înțelegătoare. Cel puțin în cazul meu, eu ca sportiv de performanță aveam nevoie de iubita mea, cum mă înțelege, știe exact ce înseamnă viața sportivă. A fost sportivă la rândul ei și viața de cantonament este grea. Chiar dacă mă văd, cum spuneam, aproape zilnic, ne întâlnim aproape zilnic, este destul de greu să nu dormim în același pat seara, să vorbim mai mult pe telefon decât față în față. Și de aceea spun că înțelegerea cred că este principala calitate. Te consideri patriot? Îți iubești țara? Bineînțeles, atâta timp cât sunt în barcă și lupt în fiecare cursă fără nicio reținere, știu care este riscul, știu că se pot întâmpla foarte multe momente, poate dureroase după finish, este foarte multă durere la mijloc în sportul pe care îl practic și cu toate acestea lupt pentru țară, pentru că îmi place să răsune imnul. Niciodată, să fiu sincer, nu am fost mulțumit cu locul 2 sau 3, pentru că acolo, pe acele locuri, nu mai răsună imnul. Eu așa consider, de fiecare dată când merg la o competiție, locul 1 este locul României, noi trebuie să fim acolo sus. În partea a doua a interviului, sportivul Cătălin Chirilă ne dezvăluie care a fost marea bucurie pe care a adus-o participarea la cel din tâi concurs, ce a făcut cu primii bani câștigați în acest sport și ce simte de fiecare dată când îi se intonează imnul național la capătul unei curse câștigate. Cine ți-a insuflat dragostea pentru acest sport? Dragostea pentru sport a apărut pe parcurs, cumva e vorba aceea românească, pofta vine mâncând. La mine s-a întâmplat cam la fel. Am început să câștig medalii la junior și abia de acolo, că vorbeam despre pofta aceasta care a venit mâncând, abia cu primele medalii, după aproximativ 5 ani de sport, dacă nu greșesc, a apărut și dragostea către canoe, cu adevărat. Mai ții minte care a fost prima competiție la care ai participat? Bineînțeles, a fost o competiție pe plan județean, la nivel județean. Am participat pe lacul Cătușa din Galați. Mi-aduc aminte, se făceau niște competiții undeva prin primăvară. Competiții între județe și acolo erau implicate județul Tulcea, de unde veneam eu, de la CSM Danubiu, Galați, Brăila, și se organiza o scurtă competiție la care am participat și eu în proba de 1000 de metri. Prima mea probă am obținut locul 3 din 3 și pentru mine a fost extrem, extrem de bine că nu m-am răsturnat cu barca înainte de finish. Primii bani în acest sport când e câștigat? Primii bani din sport i-am câștigat la 18 ani, odată cu obținerea medaliilor internaționale. Au fost practic niște bani la care nu visam că practic o sumă la care nu visam că voi ajunge vreodată. Cum spuneam, provin dintr-o familie modestă și era un subiect destul de
pe care nu îl discutam de multe ori. Banii cumva, nu aș putea spune că reprezentau neapărat o problemă, dar nu erau poate îndeajuns de mulți pentru a ne face toate poftele copilăriei. Și când am ajuns la 18 ani să obțin, să primesc acea premiere pentru medaliile obținute, a fost nemaipomenit pentru mine. Ce ai făcut cu banii atunci? Mi-am cumpărat prima mașină și cred că, vorbisem mai devreme de pasiuni, cred că încă o mică pasiune ar fi mașinile pentru mine. De la vârstă fragedă îmi doream să conduc deja, eram pasionat de tot ce înseamnă mașini, condus, și imediat după împlinirea vârstei de 18 ani și obținut permisul de conducere și imediat cu acei bănuți mi-am achiziționat și prima mașină. Ce înseamnă durerea pentru sportivul Cătălin Chiril? Durerea este un sentiment pe care îl conștientizez încă dinainte să apară. Știu cât de greu aș putea exemplifica printr-o cursă, știu cât de greu este după finish, imediat durerea de după finish. Practic vâslești 800 de metri, cel puțin în cazul meu așa se întâmplă. Vâslesc 800 de metri, simt că totul este în regulă și în ultimii 200 de metri, când ești nevoit să dai absolut tot din tine, mai ales în cazul în care ești cu adversarul la bătaie cioc la cioc, acolo nu se mai pune problema că vezi negru în fața ochilor, acolo toate sunt acestea. Toate sunt aspecte normale, să vezi negru în fața ochilor, să amețești, să simți că cedează antebrațul pe pagaie, nu mai poți ține pagaia. Dar durerea cea mai mare este după finish, imediat după ce te oprești, corpul începe să amorțească, efectiv. Îți dorești să ajungi cât mai repede la ponton, să te întinzi și de acolo începe o jumătate de oră, cel puțin, de calvar. Dar este o durere foarte plăcută, mai ales în cazul curselor în care câștig medalii, mai ales medalia de aur. Acea durere puțin se diminuează și se întinde cumva pe parcursul întregii zile, dar adrenalina reușește să o mascheze destul de bine. Te automotivezi să dai 100% în fiecare zi, la fiecare antrenament? Aș minți dacă aș spune că dau 100% în fiecare zi, la fiecare antrenament. Antrenamentele în care dau 100% sunt doar o dată pe săptămână. E un singur antrenament, de fapt. Sunt niște repetări de 250 de metri, care eu consider că acele repetări m-au făcut campionul mondial. Este un antrenament foarte greu, un antrenament la care se produce, se dezvoltă foarte multă viteză și totodată durere. Știu cât de greu e când ai 6 repetări și ajungi la a doua repetare și vrei să te oprești, ai vrea să pleci de tot de acolo. Acolo, cum spuneam, este antrenamentul unde mă dedic 100%. Ce înseamnă pentru tine să câștigi medalii pentru România? Odată ce câștig o medalie pentru România, mă gândesc la tot efortul pe care l-am depus în spate și mă gândesc că nimic nu este întâmplător. Este vorba că am ales de la bun început, de la prima cursă pe care am avut-o pe plan internațional, am ales această cale să lupt pentru România. Medaliile pe care le câștig pentru România sunt din tot sufletul și cu maximă dorință. Ce simți când se cântă imnul pe podium? Eu personal am emoții foarte mari. Nu odată mi s-a întâmplat, chiar la campionatul mondial de anul trecut, mi s-a întâmplat să aud foarte slab inclusiv imnul în boxe. Mi-a fost foarte dificil să stau pe podium, simțeam că tremur de emoții. Despre asta e vorba, despre emoții foarte puternice și despre o satisfacție atât față de munca pe care o depun, față de mine, față de colegii mei, de stafful meu tehnic, dar și o satisfacție față de adversarii care sunt pe o treaptă mai jos decât mine. Ce ar însemna pentru tine cucerirea medaliei de aur la Jocurile Olimpice? Ar fi, în primul rând, un vis împlinit. Ar fi din nou o confirmare că Cătălin s-a născut pentru sportul acesta. Nu odată am spus-o că am fost creat pentru acest sport și cu siguranță dacă destinul duce în acea direcție, cu siguranță medalia de aur nu va întârzia să apară.